Salut, numele meu este Pablo, sunt nou pe YouTube. Astăzi o să ne jucăm Free Fire. Stați un pic că nu prea mai merge tastatura. Nu știu, o să-mi iau alta, e destul de veche. Și da, o să așteptăm. O să dau un pic pauză pentru un minut. La voi o să reacționez ca un fel nici o milisecundă. Până acum o să trebuie să așteptăm. Și să dați și voi acolo un subscribe. Și trebuie să așteptăm. Uite. Apăsai de 2-3 ori și se încărcă mai repede. Nu știu dacă se aude pe filmare. Dar eu tot apăs pe mouse. Oh. Îmi dau un pic pauză. Gata. O să dau un pic mai încet jocul. Sper că e mai bine. Pentru că era foarte, foarte tare. Uite, s-a pus. Mai trebuie să pus o dată. Stai. Nu știu. Oh, e gata? Am băgat bani în el. Pentru că nu m-am jucat destul de mult timp. O să-mi arate cam așa. Stați un pic. Vreau să dau să nu mai se audă ăștia. Cam un mod, știți? Acum nu o să nu se audă cum astăzi. Ok. Oh. Știu că nu prea am internet. Hai să ne uităm un pic la caracter. Că de fel la caracter s-a pus-o. Nu mă uitai. Stați un pic. Că level 5. Trebuie să ne uităm să-l customizăm. Customize. Și acum trebuie să vedem. Știu că l-am peștat mâine, nu? Iar trebuie să stau o dată. Mouse-ul n-am ce să fac la el, așa se aude. Asta e. Și atunci. Trebuie că să știu sau să pusă. Ai. Trebuie să așteptăm. Sau hai că pornim așa, hai să facem un meci. Vezi că trebuie să-l fac. Hai că ăsta se încarcă mai repede. Trebuie să fac și ăsta. O să ne explod câteva metri pe ăsta.
pe lup singur tis. Dacă m-au iubit destul de bine când zic că îi fie un pic cam repede. Uite, se făcut. Se actualiză. Stați un pic că mi-a apărut ceva pe aici. Nu va apăru pe ecran. Gata. Acum, ce să zicem? Hai că ce să zic? Hai să mă joc. N-am altceva ce să zic. Haide că mi se încărcă pe bune. Fix acum mi se încărcă. Hai că nu știu dacă va apăru sincer, dar ar trebui să nu vă apară. Ok, și hai să luăm și... n-am auzit Timpis. S-a auzit? N-am auzit. Ok. Iată-l. Trebuie să vând ei. M-am jucat mult timp și îmi prește să mă joc. Oricum, înainte puteam să trag capuri, știam. Să le trag. Câteodată nu prea mi-ieșeau mie ceva. De ce îi fă? Ui. Vreau să-l omor. Cred că de un an sau doi nu mai m-am jucat. Pentru că acum îl instalai. Dură un pic cam mult. Oricum la calculatorul meu, dacă nu stau și așa mă uit și mă duc pe alta asta, mă uit după aia pe YouTube, mi se încarcă destul de greu. În moment aș vrea să se încarce destul de repede. Intrați în cap. Stigă. Sau ba nu. Hai să ne recărăm asta dacă tot am. Cred că picură. Nu. Ai, shotgun-ul și... Ia de shotgun și mort. Asta și cu asta. Hai în 4, 3, 2, start. Băi, trebuie să ieși o dată. Nu trebuie să-mi iau orbe. Că stigă că ce să fac, bă, nu m-am jucat de mult. Hai că tot ne jucăm aici. Măcar urmez să câștigăm, dacă nu câștigăm niciun. Ok, acum e la lege. Ce tare!
O să-l facem destul de mic. Știți că prima dată când îți dă să faci un videoclip sau a doua oară, ți se încarcă destul de greu. Unde mă? Face pe așa de. Mă uitai și eu la pastul sau dacă ar fi băiat sau fată. Și apucă mai bine. Adică dacă e trăire de... Bă, asta tot se duce în spate, față, nu știu pe unde. Uite-o. De ce trebuie să-i mă? Să vine și dar dacă trebuia. De mai ajunge, n-ajunge. Nu cred că ajunge, n-ajunge. Nu știu unde se urcă. Of. Nu știu unde se urcă. Uite-o. Urcă aici, sus. Bă, dar unde se duce asta? Nu știu unde -s. Nu te cred. O ia zona. Este aici unde e mai bine. Bă, pe mine vine să-mi ia zona. Las că văd cum fac. Oi, bă, ce bine de ăla! Acum, da, ok. Nu știu, aș alege ăsta cu ăsta, cu ăsta. Că ăsta e bun, uite. Dau un gloț. Te face praf. Hai, mori. Haide, măi, odată. Ui, Lili. Eu cred că nu mă luă. Mă fugi. Mă întâlnesc cu ei pe aici, cred. Omorând, trasă prima dată. Bă, dar de ce mă... Două glații, că mai dădui și o dată acolo, nu știu. Parcă pratul ceva, după aia așa. Nu știu. Wow. Să se te îngreșa, nu prea o să brusoi. Ce să văd iar unde-i? Iată. Hai mă, cât îmi dă-te, mă? Cât îmi dă-te? Îmi dă 700 damage. Cât îmi dă? Îmi dă prea mult. Iată așa, e sus, nu e sus, e jos. Sau e aici, unde mă? Că nu-mi dau seama unde e. Hai. Haide. Așa faci. Și cu ăsta dă bine. Aici. Nemernicus. Ai! Hai, mă! Nu deloc mie. Doi. Ori trebuia să salvăm. Ai.
Meciurile ăștia, cred că 2 apucăm să jucăm. Sau, nu, 3 apucăm. 3, doar 3. 3 și încheiem. Oricum după aia trebuie să o postez pe YouTube. O să fie mai greu. Dar nu contează. Ai mă, odată cu jocul Dumnezeu și purasam. Unde se spawnează? Că înțeleg. La mă vede unde nu spawnează. Unde nu spawnez eu. Morți, vezi, morți. Sper că nu dă copyright, da. Sper. Oricum, cred că fac ceva să dă copyright. Dacă prețios copyright, o mărie. Hai, mai mă învățai și eu. Să nu dea copyright, cred că fac niște dește așa, niște aplaudări. Știi? Ca să nu dea copyright. Că mă părăjesc. Dacă îmi dă copyright. Nu știu, o făcut și o alegere așa de... Nu dăm asta. Un glonț, așa. Asta mai repede. Îl cheltui ca să... Hai, mă! Hai! Înapoi. E, bă! E, hei! Mamă, musca asta, mă... Am o muscă prin casă. Stă, nu pot să mor. Ori dacă mor pe aici s-au durut. Sau mă omor. Hai, că mă mai obișnui cu asta. Iată-l. Iată-l. Știu cum mă omoară, că n-am pus să-mi ia legarma pe rotiv. Ce are mine? Trebuia să-mi ia legăla mai repede. Ok, acum alege el, nu mă interesează ce alegă, dar să alege ce alege. 2 la 2. Mi-e frică să nu pierd. Măcar meciul ăsta să câștig. Pe bune, mă. Cele mai proste arme. Le-ai ales să-și bă și tu. Bă, dar n-avem, mă, ceva pe o armă. Nu știu, un ceva, un skin, ceva, nu? Nu există. Măti. Trebuie să dau ceva să nu se audă ce zisai, știi? Știi că trebuie să fac și eu un edit. Trebuie să fac un edit ca un fel să nu, când zic prostii de asta, să nu știu, să fac acolo o sunet ceva ca să nu se audă. Văzut unde e? Și pentru asta, uite, fraier, ești un fraier. O dau fix acolo. Nu prea o făcui bine, mă. Uite, aleg... Nu, băi. Da, san. Nu, mă, pe asta, da, cu gheața. Dar ce făcui? Îmi dă și mie de mine, să știți. Nu mă bag în ea. Băi, dar nu-i mai mult damage. Nu-i mai mult damage. Ok. Câștig, asta este. Cred că câștigă, nici nu știu dacă câștigă, dar să câștige unul vreodată. Hai dacă 47 lei, cred. Dacă 47 lei. Hai cu 21 de cronți să-i dau un cap. Vreau să-i dau un cap. Cap. Nu mai dă, nu știu, dau cap. Gata, capul, nuclearos, victory. Gata, mai dă. Învățai să mai dau și o cap.
cap scurt. Direct. Dar îți dau directe, știi? Sar la cap, că e prost. Unde? Cap. Nu prea îmi plăcu asta, sincer, că îi dădui un cap mai urât. Mai dură, dar hai că mai mă învățai capurile. Eu tot asta aleg. S-a ales să sau... Eu ales să nu mai știu. Dar acum asta e runda finală, dacă îl câștig. Piu, ce nu fac. Cred că e runda finală, nu prea știu. Unde se termină? Da, asta e. Trebuie să... Văd și să trag una în cap. Că-i minut. Ui, biet! Super biet. E voi. Papa, boys! Nu plec, da. Acum o să-l închid. Stați un pic, stați un pic. Să mi se facă și mie asta. Că iar mi-a apărut o alarmă. Sunt niște alarme care trebuie să le scriu. Pentru ceva. Stați un pic. Numărul meu de telefon în cer. Ok. Stați un pic, stați. Aici și pic. Nu mă joc, nu pot să mă joc, mă scuze. Și apăs acum cu mouse-ul. Acum 3, 2, 1, 2.